Cui dau socoteală cei care se află la cel mai înalt nivel al puterii? Fie că vorbim de liderii unei superputeri, dictatori sau miliardari. Răspunsul este doar în fața propriei conștiințe, în fața legii aproape niciodată. Am intrat în luna maimuței de lemn, o perioadă marcată de ciocnirea dintre lemnul yang, liderul celor 10 elemente, și metalul yang, forța care îl poate distruge și supune. Este din start o configurație tensionată, marcată de dorințe contrare, metode opuse de acțiune și lupte între cei aflați în vârful puterii. Luna aceasta, spiritele au tendința să se încingă, așa cum se vede în coaliția de guvernare de la noi, iar cei cu puterea absolută iau decizii doar pentru că pot. Nu înseamnă că acele decizii sunt corecte sau inteligente. Tocmai de aceea, pentru noi ceilalți, e esențial să ne păstrăm calmul și să nu ne lăsăm prinși în valul de emoții. Maimuța de lemn este inginerul zodiacului, inventivă, îndemânatică, capabilă să scoată rezultate din aproape orice. Este arhetipul celui care își exploatează talentele până la maximum și ajunge la vârf. De la Elvis Presley și Whitney Houston la Elon Musk. Lemnul yang pe maimuță experimentează o abundență care depășește ideea de bani. El obține detașarea prin înlocuire. Ce înseamnă asta? Să ai atâtea opțiuni încât dacă nu merge una, alege altă cale, fără să simți că pierzi ceva. De aceea, Elon Musk este antreprenor în serie și jonglează cu mai multe afaceri și tot de asta face colecții de relații sau de urmași. Cum să folosești energia acestei luni? Dacă în luna precedentă, capra de apă, ni s-a cerut să simulăm un dezastru pentru a vedea ce contează cu adevărat, acum trebuie să trecem la acțiune masivă. Testează idei, lansează proiecte, renunță rapid la ce nu merge și direcționează energia spre altceva. Cheia este nu te atașa emoțional de un proiect doar pentru că este al tău. Fii ca un inginer care face experimente până găsește soluția optimă. E o lună bună pentru a începe un nou proiect sau a genera o nouă sursă de venit. Lemnul yang știe să facă branch out, să transfere abilități dintr-un domeniu în altul. Maimuța privește o problemă din toate perspectivele. Împreună te învață să fii agil, flexibil și pregătit să schimbi direcția în clipa în care situația o cere. Ce trebuie să eviți? Nu intra în conflicte inutile. În aspectul negativ, lemnul poate fi furios și frustrat. Maimuța poate fi răutăcioasă și conflictuală. Canalizează-ți frustrarea în muncă, nu în ceartă și conflicte. În anul șarpelui, maimuța are configurația îngerul morții, care poate aduce probleme legale, dar și risc crescut de accidente. Deci, fiți atenți la reguli și fiți precauți, mai ales cei care aveți maimuță în harta natală. În plan spiritual, îngerul morții te pune față în față cu situații care te scot din zona de confort. Nu reacționa din panică, nu te isteriza, nu te lamenta. Oprește-te, analizează, găsește soluția. Reacțiile emoționale nu au niciun rost. Soluția este acțiunea calculată. Și ultima lecție a acestei luni. Dacă vrei să cucerești un domeniu, trebuie să-i te supui. Să faci tot ce este necesar, să testezi și să ajustezi continuu până găsești ce funcționează. Luna maimuței durează până în 7 septembrie, când intrăm în luna cocoșului. Deci avem încă 3 săptămâni în care să ne antrenăm aceste abilități.